Тедрума зовем. Оф. Да, интересант. Так, вместе Алфу, да ну, самый принципал Друм. Нас вот я вам теперь супер мадичи. Шваре диси, яка диси. Кум ел шеди. А ше, ну что. Няуца аста, ну я ра, кичеру аста, я не каркад, я ком. Я ингяце. Ингяце ты от супичари, ну я ради меняце. Кам ком арате дефреширлен кодри. Са ком ли май спун експерти ше по дурари. Та ери санитари. Ай, сиди старе гал. Прима да там бъде. Либертати, пендигерал. Avem două cești de ceai puer și negru, da. Și șu puer, mă tin că 2019, nu pot fi sigur. Foarte gustos. A fost infuzat în termos încă de dimineață. Pădurea de braz. Și apropo, a este anus în picături de apă. Asta este apa înghețată. Este are 540 de ani, oprit cred că în evoluția sa. Au rămas doar puțin și au rămas din cei și au fost. Începe o zi de sâmbătă. Cred că ne ducem la Codri, rezervația Codri, începând cu satul Nimoreni, undeva la distanță de 30 km de Chișinău. Totul începe din Scoreni. Noi azi trebuie să ajungem la copacul Ștefan cel Mare, din rezervația Codrii Moldovei, după care trebuie să vedem cam zona unde se află cerbii, în rezervația și după care cred că să ajungem la satul Capriana, după asta înapoi. Vremea până când e bună, e 0 grade, undeva plus 1. Da, ieri a plouat atât ziua și azi cam e umed. Sper, adică să fie ok, chiar dacă e glod, e frumos. Adică e liniște, azi e norat, ploi, parcă nu se prognozează. Iază de la Scoreni. Liniște, parcă nu, dimineața. Prima drumeție de iarna asta, data de 3 decembrie, și că azi avem undeva minus 1 și maximal plus 2 ați fi. Umiditatea destul de mare, mai ales că suntem încă lângă iaz. Da, noi nu cedeam și mergem mai departe. Bum! Așa un drum noi am mers. Da, Oleg, te încălzat le? Așa am încălzat și eu, deși tot parc la cap ne frig de tăniu. Ții, glot tare azi. Nu știu cum așa în pădure. Da, până când, tare glot. Ce drumaz avem. Of. Da, interesant. Păi mai este altul, dar nu cred. Aici e cel mai principal drum. Păi în pădure totuși să luăm. Am așa să vedem. Da. Romantic în drumul ăsta nu prea este multă. Am făcut bine că am luat atât în pădure. Da, este umed, adică sunt frunzele, se lipesc din încălțăminte, dar măcar nu te îngloți și nu umbli cu mult pământ pe tine, îți metere și greutatea. Așa că mergem pe camping cu pădure. E mai comod, mai sigur, mai ușor. N-ați știut, eu am puteri super magice. Шваре диси, яка диси, кум ел шеди, а ше, ну что? Да, а я вот сын. Ну я ждал трекута майзанца на шаву буката ди подуричи, каре есть плантата ку браз. Foarte interesant de atât că împrejur ei nu sunt, adică cum, acolo tot cineva i-a plantat, dar în general, în
подурен, но приедьте. Нужен брат. И сейчас он плантация скачал. Что сам волосится, сигур, пентру. Плащерли у меня есть. Тема кумынде темриши. Униден трынши. Спасибо, Нкас Ливамин, лор. Подурят, брат. Шапропо. А есть оно сам фикатурь. Диапы. Аста есть и апа ангецаты. Ей тари найс. Джаланга зовут Олергат. Шакная с усерком. А лишьте смежим. Так, я тут истрем. Рахтем шубол. И катарей сейчас не имеет. Шазона ванди. Подурару хранеште. Анималили. Шикает кайши ванна. Чердовин. Ярна сошья. Инкари. Эти ауш сари. Попо. Иласа. Калу корди сари. Ярна. Шазапада диканули в прямари. Вихе. Чербиш мнека. Почтору Памилор, супровед ЦС, молодым ей. Да, на то же мы селектя за Сигур, коридор шпат. Здесь даже мер 3 километра, где мы патришим, но вам здесь кис харта. Си странник, то типа там ку хартан мына, да, ку отношение с кутит эти потечили, да, те. Ши дородовар мер купили. И здесь он садит, как я, слегка у нас держал штил друг, который крик, тем, который я смерг. И в царе странник, а ты где фамильярный, удивенит, вадик, резервация, да. В каком цене сментинг один там на хубаку и стоит приватизат. Шботизат. Кончерб нам и возут, мы молц. А Даня Шаземц, Луэм Марли, держу. Когда мы шинич фами, Слава Марли Дежон. Я мог мой фрумос нишки спать. Инкомпас, да, пико. Идея интерчея, как и пловат, ингецат. Шилушиос, это платформа даты. Да. Сейчас ворбет шиос, да, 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 Лена. Ну что, да, скажите. Смакался я с паприкой. Парату Марли Дежон. Авем доу чежди чай пуэр и негро. Да. И шу пуэр, матенька 2019, но под сфью сигур. Фарти густос. Офост инфозат на термос инкти дименяц, но я амба удержал о переке дикэнь, да, о переке дикэнь. Де пуэра музея доу ары, ка пост инфузат ондела доу ори, кам кум арата он чай инфузат доу ори. Си не ончаркат шу пуэр шти дисп ше ворбеск. Оу ди препели циферти ши чапы, нума ди кэте ну очи друмецы и требешти чава кари сфи. Шу луме шти дисп ше требешти чапы шу сторонин друмецы. Нишку кроканти, ам луат дульчур ши чава сэрата. Cam asta și pâine. Cam asta să fie marile noastre dejun și mâncarea noastră de bază, că altă mâncare nu noi n-am mai luat, fiindcă cred că n-as să ne reținem tare mult. Nouă poftă bună! Apropo, am simțit. Da. Am simțit. Asta e, cred că, pașoia. Asta l-am zis frumos. O, hai să este regal. Prima dată îl văd. În libertate și în general.
Блин, апропо Амстенцип, я сяка. Амстенцип, я сяка. Камера. Я потом... Ласка, молодца. Тарі плакута, сидіть наша разом по дурі. Де ваше песер ліканта. Черби. Хойнарезк. Чинай тот. Хойнар. Там вроде це ремарком факт. Крам по дурі. Он гдец. Тетій фронзелькад. Формязан ковор натурал. Ще... Ярбанка и Верди. Все протяжато. Джеба кад фронзли кадено еле сырья пар. Все еще нораши не спарик, но треб с вашим курацене суб... Субкопащи. Касфи и Верди. Это же очень самое фрумос. Но моноки еще и кари сауйте ласта. Я увед, а еще тот и фрумос, что и натурал. Еще терминация моя Стринжец фронзелицу копач. Или аун сиан сакола. Или кик кунскопа рекари. Шно не багаема натура, что тимпу фащим греша ласта. Стринжем фронзели, не дем фок. Ну, ну и корректа же, что ну что дем дикой теори. С репета у нас буна. Финдам падури. Я и диферите. А еще кто это ал, типа, копач. И мы рары. Копаще ситуація не рар. Відєря й май ларга. А стоїм лівало на кілометр дистанції фаса дюніної віднім. Да. А ще кумва май мулти й май дискіз. Ой. Алтфіл. Пур симпле алтфіл. Ще є ж по дурі, та й алтфіл. Да. На яку мені дрептемось при локація Капріана. А дистанция дуже мать воля, дуже трохи ж вже макова. Так виплащить всі ще фасів, всі ще ретем. Ну, я вам, що на канал Patreon, то це донат, діла он долар, сус. А це не жут з крештєм, з візитами моту локацій. Що не ферме мут, тим, кумва, лібер пентро фасі аста. Чаца. Destul de densă, să vede chiar și în spate. Și noi aici simțim că umiditatea crește tot pe fiecare oră care mergem. Dar e frumos. E plăcută cumva ceața asta. Și în general mie îmi place vremea umedă. Umedă. Și numai vreme. Cam cum arată defrișările în Codri. Sau cum le mai spun experții și pădurarii, tăieri sanitare, da, toată cam și copaci. Greoși au fost tăiați pentru lemne de foc și nu numai, da, înseamnă că asta trebuie. Nu sunt din grămpie să zic că nu ar trebui, adică noi vrem, nu vrem, suntem consumatori, așa că consumăm inclusiv și lemn. Doar ca idee, doar să arăt că există asta. Și tot până, adică știi că noi suntem consumatori. Istorie despre deprișările de păduri, despre necesitatea omului de a folosi lemnul pentru foc. Da. Iarna asta cumva e mai deosebită. Necesitatea lemnului cumva mai acut se simte. Vremea s-a schimbat, temperatura a scăzut, s-a format deja gheață și numai auzim numai și numai crânț, crânț, crânț sub chișoare. Noi acuși intrăm în Capriana, n-am rămas încă mult. Ne-am mai reținut pe drum, ne-am mai uitat la una, la alta și poate o leacă mai mult, jumătate de oră, o durată, să zicem așa,
până am ajuns la locația Capriana. Mhm. E gheață. Pur și simplu s-a depus gheață. Polei, da? Dacă mi-ai corect spus. Chimbă, văzând cu ochii. Dimineața asta nu era chiciura asta, Iana, care cade acum. Ea îngheață. Îngheață tăt sub picioare, nu era dimineața. Pur și simplu, ne-a mai pomenit, e... S-a schimbat foarte brusc. Timpul de când am venit aici, parcă ceva neordinar, nu știu, așa ne spare de mistic tot asta. Nu încetez să mă uimesc, de fapt, odată. Vreau să vorbesc puțin despre scopul în general așa aici, face Moldova pe jos. Încotro, adică care sunt obiectivele. Din tot timpul a fost ca să explorez eu, să vă arăt vouă, că asta e posibil, că trebuie de văzut țara în care tu te afli, trebuie de văzut locurile. Și ce aici fac eu acum, adică în video asta, să vă arăt că în timp de o zi, poate de jertvit câteva ore, locații nu tare departe, și să explorați locurile date. Împreună cu familia, împreună cu partenerul, chiar și singur, puteți să o faceți destul de accesibil, adică distanțele sunt foarte mici, unele din ele, să zicem așa. Asta din ziua de azi, adică dacă sunteți aproape de Chișinău, să veniți până în raionul Strășeni, e foarte aproape și vă ia doar 30 de minute cu autoturismul. După care câteva ore să mergeți până la Santonica, reveniți înapoi. Cam este scopul, de a vedea și de a vă conecta. Vă place ce și facem. Nu uitați că avem un cont de Telegram, unul de YouTube, unul de Instagram și unul de Facebook. Acum ne găsiți și pe Patreon, acolo где-то еще не вошел в видео инициал про SEO, который я выбрал в квадре Молдовы. Эти трассы, которые я сделал пока что, только в Patreon их найти, они в акцесс либер. И вы можете акцессировать линк в дискрире, чтобы увидеть как-то больше din asta drumeție sau din precedentele. Urcat acum altitudine de vreo 230 de metri. Acum nu trebuie valea asta să coborâm. Da, până ajungem în sat. Nu uităm că pe asta e înghețat de sub. Noi trebuie să mergem tare, tare atent. Let's go! Deja ne întoarcem cu drumul înapoi. Drumul într-o direcție la 3 ore jumătate. Într-un pas lin, adică n-am avut unde ne grăbi. Am ajuns până în locația Capriana. Clar că n-am intrat în sat, că nu-i despre asta. Opa. Nu-i despre asta vlogul de azi. În general, nu-i despre asta merge vorba. E vorba despre rezervație și doar că astăzi numai despre dânsa. Crem. Cred că în două ore ar trebui noi să ajungem înapoi. Gândeam și pornit. Totuși e iarnă și se întâlnică mai repede decât în alte notimpuri. Время. Am devenit și mai umed, dar cald. Deja nu este pământul înghețat, avem drum alături, dar plin de glod. Noi am hotărât să mergem undeva alături de drum. Eu nu știu de ce e mai sigur. Așa îmi pare nici că e mai sigur, că nu ne înglodăm, că e mai plin de frunze, dar e plin cu clienci care tot timpul ar trebui să le ferim. Stejarii pedunculați, care sunt ocrotiți de stat, arborii cam arată
60 gradits. Am intrat în sectorul unde sunt destul de mulți astfel de copaci în gradit și important să știm că ei sunt și că avem și un panou, adică care ne demonstrează faptul că DMP este teritoriu în care sunt mai mulți. Vremea a devenit destul de posomorât acum. Plouă un fel de chiciură și oara două, dar parcă e șase. N-avem încă mult, așa că dacă ajungem, trebuie să ne merim spre stejarul Ștefan. Distanța am ajuns și la stejarul Ștefan cel Mare, unul din ei, să zicem așa, ăsta are 540 de ani, oprit cred că în evoluția sa, au rămas doar puțin și au rămas din cei ce au fost cândva. Stejarul Ștefan este uscat de mult timp. Cam e asta, adică aveam un panou informativ ca să vedem, să aflăm despre faptul că într-adevăr aici este stejarul lui și însăși el care a fost tăiat de multe ori în aprilie. Când au fost înghețurile tot, cred că și el a suferit ca și restul alți copași. Partea negativă a locației date este faptul că lumea vine, se odihnește aici, undeva s-au construit și scaune, dar dacă ați venit și v-ați odihnit, și v-ați odihnit bine, adică doi saci de gunoi, după cum ați strâns, deci i-ați lăsat aici. Și nu credeți că ar trebui să vină aici să vă ia gunoiul. Pe timpul sunt două părți, eu cred că e real că eu să le arăt pe amândouă. Fiindcă pădurea primește-i tăt, dar nici chiar așa. E ca și urmele unei civilizații. Care e drumul nostru de azi? Preferința numărul A, preferința numărul B. Mai de timp am ales până pe numărul B. Că varianta numărul A azi nu este accesibilă pentru noi. Așa, teta drumeții au durat 6 ore, 16 km. De teta am parcurs. Mulțumiți de vremea care o ținut de noi, cu noi și schimbările care le-am primit. Și în general, recomand toată lumea să iasă din zona sa de confort. Sigur că și ne-am înglodat, că și timpul astăzi, dar nici stat în casă.